Antidrog Crisis Music Production. Asta e ultima piesă pe care o rupem. Facem topurile astea ca să le rupem. Suntem The Little One și Max pe beat. CTC, le mulțumim pentru orice venit. Că lumea asta face rap. Nu, că scriitor de ziua 8 face toate să ne vină nouă ca vai, uite-te la noi, că cine suntem noi? Suntem CTC Bands. Uite-te la noi, facem tot să vă fie vouă mai bine. Facem muzica asta să ne fie nouă bine. Uite-te la noi, parcă venim dintr-o creată de muzicile astea. Facem totul să vă fie bine. Am de drogul ăsta Belângra, care face totul să vă fie vouă bine. Pe biturile astea care le primim și noi facem producție muzicală, facem music, cred că suntem cu beats local care să face bine rapul. Bună ziua, că sunt The Max. Uite-te la noi, venim dintr-o crack. Face totul ca să vă fie vouă bine. Nu știu ce să mai fac. Sunt pe beat-urile astea, m-am lăsat de muzică. Nu mai vreau să produc, vreau să fiu independent. Să fiu eu cu mine, toată viața am fost așa. Parcă am suferit, parcă m-am dus de tot. Parcă mama mea a spus să mai fiu din nou scriitor.